Bună seara, dragi prieteni! Seara asta o să vă cânt o piesă pe versurile lui Alexandru Andrițoiu. Se numește Amintire din provincie. Erai precum un porțelan de Saxa, un juvaier ce mirosea discret. Tu mi-ai distrus cuvintelor sintaxa și o parte din salariul de poet. Seara veneai pe strada solitară, unde creșteau arțari și sicofanți. Eu învățam la școala militară și aveam sfiel și pantaloni bufanți. Erai frumoasă, văduvă distinsă, și într-un amur ce agoniza în spume. Deodată, fără jenă, mi-ai pretinsă, fugind la naiba amândoi în lume. Răpus de pielea cu miros de cetini, de tremurul sprâncenelor de tuș, am adunat un pol de la prieteni și-am luat bilete până la Beiuș. Acolo însă, fire muierească, te-ai încurcat cu un medic bătrâior. La școală n-au mai vrut să mă primească și am rămas în sat agricultor. De atunci urăsc nurlile vădane, cu ochii lor prăpăstioși și reci, orașele cu bei, calea ferată și doctorii trecuți de 40.